Bună seara din nou din China! De asta dată suntem în sudul Chinei și am ajuns într-un oraș, căci are 8 milioane de locuitori, Kunming, în sudul Chinei. Iar în minutele următoare vom face o scurtă plimbare prin zona centrală, aș putea spune, din acest oraș. Nanping Pedestrian Street se numește zona unde mă aflu și haideți împreună să vedem cum arată. Numai așa vom putea descoperi cu adevărat China. Și nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Un like, un share ajută. Vizionare plăcută! În fiecare oraș din China, în special în orașele mijlocii și mari, există câte o arteră pietonală, cum este aceasta, comercială, cum vreți să-i spuneți, unde veți găsi tot felul de magazine cu de toate. Mâncare, haine, nu știu ce sunt acestea. Și fiindcă tot ne aflăm în Kunming pentru 2-3 zile, m-am gândit să filmăm un pic și pe aici, ca să vă faceți o idee minunăția Chinei, căci China este minunată, super, cel puțin mie îmi place la nebunie. De data asta voi fi în China aproximativ o lună, este a 4-a oară anul acesta când ajung în China. De aici se va vedea cât de mult îmi place. Și în această serie vom vedea mai multe zone din sudul Chinei. Stăm mai pe la căldură, căci n-am haine groase pentru a urca mai sus. Momentan aștept pe amicii mei care au venit cu mine aici, Rare și Cătălina, căci caută un hard drive sau ceva în genul acesta și căutăm pe la mai multe magazine. Apropo, văd că a apărut și aici iPhone 17 la prețul de 5.399 de yuan. $1 sunt 7,11 yuan. Faceți conversia să vedeți cât vine în dolari. În mai toate orașele din China există aceste străzi pietonale în centrul orașului, Pedestrian Street. Pedestrian deoarece mașinile nu pot circula pe aici, doar pietonii. Iar la vreme de seară, lumea circulă foarte mult, iese la plimbare, la cumpărături. Vedeți ce frumoasă e această zonă aici. Mă aflu chiar în față la un Sheraton Four Points și totul este aranjat, multe flori. De fapt, toată China, când stau și mă gândesc, toată China te uimește în aranjamente, design, lumini. O altă planetă. Am ajuns în viitor, cum spunea un prieten. Când ajungi aici, parcă spui că ai ajuns în viitor. Acest oraș este supranumit și orașul eternei primăveri, Kunming, orașul eternei primăveri. Avem ceva în față aici, o activitate, un dans, după câte văd de aici la distanță. Hai să vedem dacă prindem un loc, un spot
să putem filma. Priviți câtă lume e. Aici să vedem. Da, lumea iese seara și se relaxează prin dans. Oameni de toate vârstele socializează în felul acesta. Parcă spui că e perenița chinezească. Chiar aici în față la Sheraton 4 Points. Foarte frumos. Un oraș plin de viață. Hai să vedem și pe aici, priviți câtă lume privește. Mall-uri peste mall-uri, cu toate brandurile chinezești și internaționale. O plăcere să te plimbi seara. De siguranță nici nu mai vorbim. Curățenie la fel. Da, Viena te uimește de fiecare dată ce ajungi aici, indiferent de oraș. Și e acolo o reclamă. Multe magazine de toate genurile, alimentare, nealimentare, tot felul de produse. Hai să vedem cum ne strecurăm aici prin lume, ca să vă faceți o idee cum arată și acest oraș, Kunming. Cred că are peste 8 milioane de locuitori. Deci 8 milioane avea acum 2 ani. Atât apare în statistici. 2023, 8 milioane. Tot felul de briz-brizuri. Fiecare vinde ce poate. Aici avem pentru iPhone apărători. Și multă lume care se plimbă. Foarte mult tineret de asemenea, după cum bine observați. Mâncare, mâncare, mâncare. Este tot mâncare. Ce te impresionează peste tot unde mergi în China, totul este viu, începând de la lumini, la produse și la oameni, cum sunt îmbrăcați. Avem și oamenii care fac curățenie aici, care lucrează non-stop. I-am văzut și la 4 dimineața și la 10 seara. Și acum este aproximativ ora 20, ora locală de aici. Ce vinde aici? Ceva mâncare, probabil e ceva din soia. Eu nu sunt fan soia, dar mănânc câteodată. O să vedem cum arată aceste gustări. Sushi. Arată foarte bine. Vă spuneam de orașul acesta în care mă aflu acum, Kunming. Este în partea de sud a Chinei,
Eu am traversat din Vietnam, din nordul Vietnamului. Am traversat La Paz granița cu încă 2 amici și din primul orășel de pe partea chineză, chiar la graniță, Hecou se numește orășelul. Am luat un tren și am ajuns după 4 ore jumătate în acest oraș mai mărișor din sudul Chinei, Kunming. Încă o dată repet numele orașului. În caz de ajungeți pe aici, nu voi sta aici decât 2-3 nopți, după care îmi continui periplul prin sudul Chinei pentru aproximativ o lună. Voi mai fi încă în circa 4-5 locuri, sper. Nu e bine nici să călătorești și să stai numai 3 nopți, căci nu prea ai ce face. Dar ne acomodăm la situație. Multe tonete. Dacă observați de când merg, țin camera deschisă și multe tonete. Cu tot felul de aici ceva prăjiturele. Un decor frumos în partea aceasta, cu niște flori care nu sunt naturale, artificiale, de foarte bine arată. Intersecție plină de taxiuri, toate vopsite în aceeași culoare, albastru. Și aici un alt magazin uriaș, de fapt mai multe magazine într-unul singur. Și aici să vedem ce mai găsim. Dacă observați multe steaguri, nu e nicio sărbătoare, a fost sărbătoarea trecut, dar aceste steaguri, steagul Chinei, le găsești peste tot, prin toate orașele din China. Chinezii sunt foarte mândri. Și o mulțime de scutere. Apropo de scutere, scuterele aici sunt în proporție de 90-95% electrice. Și mașinile la fel. Aproape majoritatea electrice. Nu mă filmez pe mine prea mult, căci fața mea o știți. Mai bine să filmăm prin jur, să vedeți cât mai mult de ce se află pe aici, prin acest oraș. Toate magazinele sunt deschise. Duminică seara am uitat să precizez. Toate magazinele deschise și multă lume la plimbare. Priviți ce frumos e ornat totul cu flori și scutere. Dar măcar aici scuterele sunt oarecum aranjate și lasă loc și pentru pietoni. În comparație cu Vietnamul, iar trotuarele aici sunt late. Iar standuri cu tot felul de produse. Chinezii ăștia sunt ahtiați după shopping. Iar ca să faci shopping, e logic, nu? Trebuie să ai bani. Și se pare că chinezii au bani pentru, cel puțin pentru mărunțișuri. Nu cum ne spune o parte a mass mediei vestice. Oferta este imensă aici. Voi ajunge la finalul călătoriei mele de această dată prin China
Voi ajunge și în orașul Guangzhou sau Canton din nou, căci vreau să merg la Canton Fair acolo, să vedem ce se vinde la cel mai mare târg internațional de produse. Până atunci ne plimbăm prin Kunming, să ne facem o idee cum arată orașul Kunming. Avem o figurină aici, o păpușă, ce e asta? Cafenele, terase. Multe terase, priviți. Lume care mănâncă. Eu nu știu câți își permit în alte țări să mănânce așa de mulți cum am văzut aici în China, prin toate orașele. Au făcut puncte de vânzare și în aceste autobuze care au fost modificate. Aici e unul care seamănă cafenea. E închis momentan, văd. În față altul. Nu știu ce vinde. Foarte frumos decorate. Kunming, numele orașului. Foarte multă lume. De obicei aici în China lumea iese seara, în weekend, vinerea și sâmbătă, duminica mai puțin. Dar văd că și duminica e multă lume aici. Seamănă un pic cu Nanjing Road în Shanghai, dar mai în miniatură. Oricum e frumos și acest pietonal. Unde vedem foarte multă lume. Cât despre moda de aici, mie îmi place foarte mult cum se îmbracă, în special tineretul. Este o modă diferită de Europa și Statele Unite. Dar totul e cu bun gust, zic eu. Niște măscărici pe aici. Și iarăși magazine. Artizanat. Haine. Mai există lume încă care poartă măști. Nu sunt mulți, dar aceștia purtau și dinainte de pandemie. Au ei o problemă cu aerul. Cu toate că în acest oraș, dacă vă uitați pe date meteo, aerul este perfect curat. Ca și în celelalte majoritate a orașelor din China. Reclamă la stații de amplificare. Toți acești vânzători au niște stații de amplificare în miniatură ca să se audă atunci când fac reclamă la produsele care le vând. Da, foarte mare și acest pietonal. Mai vezi și un scooter pe aici,
Căci scuterele astea electrice nu au voie să meargă pe stradă, au benzi separate și sunt considerate ca și pietonii. Și atunci intră și pe alei pietonale câteodată. Temperatura în această seară este excelentă, sunt aproximativ 20-21 de grade. O mai mare plăcere să te plimbi. Și nu știi în ce parte să o iei. Că dacă mă uit pe strada asta înainte și încolo e plin de tonete, dar hai să mergem în direcția aceasta acum. Să vedem cum arată. Iarăși magazine de bijuterii și stegulețe. Am văzut în mai multe orașe că chinezii vând pe stradă și animale, căței, animale de companie. Priviți cum arată. 1, 2, 3. Nu știu ce rasă e. Iar aici avem pisici. Nu știi pe care parte să o iei. E imens. Și foarte frumos ornat, indiferent în ce parte o vei lua. Iarăși tonete. Și din nou mergem pe strada noastră. Să vedem unde dăm. Ce de-a lume! Ce de-a lume! Aici au pus umbrele. Un fel de umbrele. Și cartofi. Spuneați că chinezii mănâncă numai orez. Nu, mănâncă, uitați, ce de cartofi. Acesta este, cum spuneam, Nanping Pedestrian Street. Dacă ajungeți pe aici, prin Kunming, o vizită aici, mai ales seara, este obligatorie. Priviți ce frumos sunt aceste felinare sau ce sunt luminate. Mi s-au luat și pe străduța asta un pic, căci aici e plin de terase, de asemenea tonete și multe lumini frumos colorate. O plăcere să te plimbi seara prin toate orașele din China. Ceva frigăruie aici avem. Ce mai bine de aici? Niște iaurturi. Ananas, terase peste terase, restaurante. Vi se pare că sunt săraci? Mie nu mi se pare.
rămâi plăcut, impresionat de fiecare dată când ajungi în orașele chinezești. Multitudinea de culori, peste tot, totul e colorat. Și mai găsește un vânzător care vinde niște brățări. Ceva sucuri pe aici, nu știu ce sunt astea. Bijuterii, brățări. Ce vrei și ce nu vrei. Înțeleg tot ce spui, matale. Înțeleg tot. Avem aici în față un aranjament floral deosebit de frumos. Și ce credeți că e în mijloc? Steagul Chinei. Dar frumos tare făcut. Și sunt flori artificiale. Vedeți cum arată. Made in China. Priviți din nou, oamenii de la curățenie au niște luminițe, niște risivere pe umăr. Vedeți, colorate. Zi și noapte întrețin orașul să fie curat. Plimbându-mă așa, am ajuns pe o altă stradă. Aglomerație mare peste tot. Dacă vă era dor și de gheare, de pui și de buturele de porc și de multă lume. Nebuneală mare pe aici. Pe oriunde te uiți. Un mare mall și aici, cu toate brandurile, dacă îl vedeți. Chiar aici, lângă această poartă tradițională, frumos luminată, alături magazine, branduri de lux, Bulgari, Cartier, Rolex, tot ce vrei. Și această poartă deosebit de frumoasă. Imens și acest mall. Bolian Plața scrie acolo. Chiar aici, lângă această poartă. Lângă această poartă, lângă acest mall, ne vom lua rămas bun. De aici, din Kunming, sper că v-ați făcut o idee despre cum arată cel puțin zona centrală a acestui oraș. Așa că dacă ajungeți prin China, vizitați-l, că merită. Până la un nou vlog, de aici din Kunming, vă doresc numai bine și pe curând. Bye bye! Sincer, ca și multe alte orașe, și acest oraș mi-a întrecut așteptările. Mă așteptam să nu fie așa de wow, dar orașul este foarte, foarte frumos. Nu se putea să nu găsim și aici celebrul magazin rusesc.
toate orașele din China este acest brand, acest magazin rusesc cu această mascotă